Salut și bine vă regăsit la... Stai! Salut și bine vă... Stai, bă! Bun, din nou! Salut și bine vă regăsit la un nou episod de Multicraft, partea a doua din această minunată joc. Da, am vorbit cel mai corect din lume, vreau să omor albina asta, dă un follow de albina. Bun, e a doua parte. Nu știu dacă o să le pun în rând, nu cred că o să fac chestia asta, că este un la editat. Man, editez foarte bine, ce aveți, mă. Bun, mi-a făcut cineva un plot. Asta e frate, dar... Da. Ei să faceți un plot mai asta, doar cu gard. Un plot CD, am zis că la închisoare, gen. Nu se descurcă, cum să-mi fac eu? Serverul meu să fie și singur admin. O să fie cel mai șmecher om de pe planeta Pământ. Pământ, asta un video și Pământ, nu? O să iau doar basket aici. Știi viața la fermă, sau bun. Am curățat toată iarba asta, că nu am uitat că nu iarba la mine curățat. Și poate să mă mai frumos, fără iarba în timp, fără iarba frumos. Uite, plotului Alex, uite, doar Alex 33. Am oase și am de toate. Am revenit. Bun. Am avut puțină treabă de făcut. Uite o pisică! Bun. Mi-am revenit, gata. Sunt complet un total alt nou. Da. Asta e plotul meu? Bă, unde e plotul meu? Plotul lui Alec. Mamă, frate, culcați-vă, mersi, la fel. Nu mai văd nimic. Bă, frate. Bă, îmi dă și mie cineva torțe. Îmi dă și mie despărțite. Și mie așa cineva torțe. Așa, da. Bă, frate, zici că vine în șolobanul. Dacă stăteam în Minecraft pe noapte, vreau să zic noaptea pe Minecraft real, original, care mă joc eu, dacă nu știu, mamă, Gheorghe, bă, Gheorghe, îmi dă și mie cineva torțe mâine de meneață. Gheorghe, are plotul mișto Gheorghe ăsta, gata, nu mi-i da nicio torță, frate, dați-mi mie torțe cineva. Da cineva în mine! Mami? Mami? Gata, ajutor! Mă moare cineva! Mă veule! Vorbim frumos. Civilizat. Unde mă? Unde mă că mă unde frică? Nu. Am 9900 de torțe? De când? Bro, what? Bă, nu cred că e casa mea pe aici. Bă. Nu cred că e casa mea pe aici. Uite, plotul lui ALEXUTSU. Pune lumină pe aici, pune lumină pe aici. Hai că avem 1000 de torțe, avem. Doamne! Are sabie. Îmi dă teme mult? Mamă. Deci m-am speriat. M-am făcut pe mine. Mamă, vrei să dăm? Mamă, vrei să dăm? Hai. Da, mă, dar cine mai tare? Nu vreau eu carne de asta de power-ul. Pardon. De gherțoi, de bloc.
mișto. Da, e mișto, nu pot să zic că e cel mai urât joc. Nu vorbim frumos. Bun, cu 1999 miliarde de torțe pe care le avem, vom putea face cea mai mare casă pe care a văzut-o Parisul. Bă, și Parisul, bă. Cred că dacă avem toporul, cred că facem mai repede. Că mai văd ceva. Îi se zice gherțoiul de bloc. Bă, dacă vede cineva acest lucru, acest video de clip, va trebui să lase like. E obligatoriu. Bun, hai să începem să ne facem noi casa noastră de regina regele aurolașilor. Da, din București. Ce am condus eu mulți ani. Haide, bă, hai să facem casă, bă, că noi știm să facem casă. Hai că știm, dacă știm. Hai că știm, frate. Hai că știm. Hai, bă, punti. Mamă, trebuie să stai aproape, bă, frate, mâncați-și Minecraft-ul. Minecraft-ul. Îi se zice gherțoiul de bloc. Da, mă, da, uitați-mă. Cine știe să facă casă pe Multicraft? E mișto jocul, nu pot să zic că e cel mai urât joc. Așa. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bun, și dacă nu respecti regulile pe care ți le dă serverul, vei primi parcă bani. Da, vei primi bani pe viață și pe viață. Da, pe viață. Hai că vei primi bani pe viață. Glumesc, mă, cum să nu glumesc? Cum să glumesc, mă? Nu, pe bune, vei primi bani. Dacă nu îți respecti toate regulile. Mamă, dar sparge și tot mai bine nu sparge. Aici. Așa, ceva de genul, nu? Da. Stăm iar 1000 de ani să spargem chestia asta. Încă un gondel Apple. Mi-a dat un gondel Apple. Și am postat și în episod de R.O.B.L.8. Dar ce vom face în acest episod de Roblox? În acel episod. Pardon. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Hai că am pus foarte bine. Stai 1000 de ani, bă, să spargem blogul ăsta. Dar nu o să avem noi cea mai mică casă de pe ba da, să nu. Uite. Se încairă câinii mei. Bă, deci dacă se vede unul cu alt dușman, că se încairă, frații mei. Deci dacă vrei să stai și tu pe shift, cum s-ar spune, trebuie să apeși pe un buton. E complication. Dar ne vom da noi seama odată. Hop, bam, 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 hop, bam, bam, hop, hop, hop. Nu pot să cred. Am greșit chiar tot. Ba da, o să sparg eu alea iar 1000 de ani. Deci am greșit ce trebuia. Doamne, mâncat terbier. Ajutor, mami! M-am panicat. Sunt mobi și pe jocul acesta. Ceea ce e interesant. Bă, piciorul voi de mobi. Du-te-n pisici! Ce-au sabie! Mă, vrei să o dau? Du-te, tu nu vezi că-i față, zici tu ești. Mami.
Deschizi, mamă. E pe unii care față deschizi, mama. Bă, mamă, ce avem la mică de... Nu, dar prăjită. Bă, bune. Bă, cum ți damage de la torță? Are cum așa de la... Asta nu mai ca. Da. Gherțui de bloc. Am căzut. A, da, o zi normală în Multicraft. Bă, mi-a dat la blocuri aia. Ai, mă. Bun, zici că sunt parc. Care da mai... credeam că iar un zombie. Care da mai dă-mă în mine? Care da mai dă-mă în mine? Hai că am făcut de oaie. O fac eu de oaie toată ziua, mă. Să facem parte de un bloc. Să facem un bloc aici. Hop. Da, mă, da, gherțul de bloc. Și se zice, bluzul și-a condus. Doamne, țara bine să fie. Deci ăștia se spawnează mereu lângă tine și te sperie mereu. Scuze, nu-i nimic. Cred că cu mine vorbește. Da, uite acolo. Cred că s-a spawnat greșit la mine. Cred că vrea la altul. Hop. Deci, da. Hop. Da, e mișto jocul. Hop. Faci mereu, nu ai hop. Un crafting. Așa, vom sări ca ultimul terminat. Hop, bam. Punem crafting aici. Opa. Ne vom uita în carte că avem o cărtăciucă. Ne spune ce să facem în caz de incendiu. Adică ne spune ce să facem în caz de incendiu. Doamne, cara asta. Asta cum se face? Aha. Stai, minunate. Asta cum se mai făcea? Hai, bă, nu contează. Așa. Deci e cel mai penibil. Glumesc. What? Mere, da, hai că are mere. Are mere. Deci apeși pe ăsta, așa. Ia 900 de lemn. De mere, pardon. Am simțit că am filmare. Eu vorbeam singur, mi-a dat el mere. Am bă mere, eu. Am 1999. Am mere, frate, am 1999. Bun, și vom pune acest cap la acest episod, da. Vă pune capul la acest episod.